Să fie foarte clar, nu primarul Gentea este de vină pentru ce se întâmplă în transportul județean de persoane. Nu primarul Gentea a stabilit traseele, nu primarul Gentea a aprobat programul curselor, nu primarul Gentea v-a făcut să nu vă doriți transport metropolitan. Dar pentru că am văzut din comentarii că unii dintre dumneavoastră n-ați înțeles aceste lucruri, vă mai explic o dată. Am vrut să ajut și am aprobat stații suplimentare. După cum urmează: pe calea Drăgășean, pentru cei care vin dinspre Poiana Lacului, Vedea, microbuzele întorc în giratoriu de intrarea în cartier, opresc pe dreapta și de acolo se face și plecarea, bineînțeles, dar nu sunt decât 50 de metri până la stația Publitrans. La comisariat, când se vine dinspre Albota sau Bradu, microbuzele întorc în giratoriu de la Kaufland, opresc pe dreapta la comisariat, de acolo pot să traverseze, să urce în autobuze Publitransului 7 sau 7B. Când vii dinspre Vamă, autobuzele opresc la Biserica Sfântul Spiridon. Am fost de acord chiar să meargă până la gară, dar operatorii și-au dorit acest punct și eu cred că este mai bine pentru toată lumea. În Găvana, cei care vin dinspre Bascov, dinspre Curtea de Argeș, rămâne totul cum a fost înainte. Se va merge până în Autogara Nord. Iar pentru cei care vin din Mioveni, cei care vin dinspre Ștefănești, am venit special în această stație ca să vă explic. Când veniți în Pitești, intrați în oraș, faceți giratoriul la Ramada și ajungeți aici, în acest punct. Uitați podul viilor. Aici veți avea stație. Mai mult decât atât, veți avea stație și la Rectorat. Iar la întoarcere, pentru că traseul așa este aprobat, nu pe Gheorghe Șincai, ci pe strada Strandului, pe Costache Negri, veți avea stație la Bazin, exact unde sunt stațiile noastre de încărcare. După care aveți stație și la direcția apelor. Vă rog să înțelegeți, nu puteți să intrați pe calea București. Nu putem să aglomerăm traficul. Acolo avem autobuzele noastre, care fac transport metropolitan la Mărăcineni și la Ștefănești. Transport metropolitan pe care dumneavoastră nu vi l-ați dorit. Da, ați auzit bine, localitățile dumneavoastră n-au dorit să intre în acest transport metropolitan, deși dacă o făceau, astăzi ați fi beneficiat de un abonament de doar 100 de lei pe lună, cu care v-ați fi plimbat nelimitat prin toată zona metropolitană și prin tot Pitești.